Și Alina, aș vrea să aducem un ingredient, comportamentul. Și specializarea ta, una dintre ele, este pe analiză comportamentală. Cum poate analiza comportamentală DISC să contribuie la îmbunătățirea eficienței și al performanței în echipă? Analiza comportamentală după metoda DISC este, cred că, cea mai atractivă și mai complexă unealtă pe care un manager o poate avea în trusa lui de unelte. Și spun trusă de unelte pentru că, până la urmă, managerul poate să fie comparat cu un adevărat meșter, pentru că unul din rolurile lui principale este să construiască o echipă motivată, eficientă și performantă. Și dacă aș continua această comparație cu uneltele, aș putea să enumăr câteva din aceste unelte. De exemplu, ciocanul poate să fie autoritatea și modul în care ia decizii ferme. După aceea, poate cheia reglabilă, poate să fie flexibilitatea cu care managerul se adaptează la situații dificile. Putem vorbi despre șurubelniță ca despre o unealtă care strânge sau eliberează puțin un șurub, și aceasta ar fi comunicarea, pentru că în funcție de cât de clară și eficientă este comunicarea, o echipă poate să fie unită sau poate să fie dezbinată. Dacă aș continua, poate aș vorbi despre nivelă, pentru că rolul managerului este să țină cumva echilibrată echipa cu obiectivele de performanță ale companiei, menținându-le cursul pe direcția impusă de companie. Sau putem vorbi de ruletă, care este de fapt evaluarea angajaților și oferirea de feedback. Și acum mă vei întreba, ok, dacă trusa de unelte a unui manager este atât de bogată, ce să mai facem cu analiza comportamentală? Ea unde se încadrează în toată această trusă? Și aș veni să spun că DISC-ul, analiza comportamentală după metoda DISC, este un set multifuncțional, pentru că îmbină mai multe funcții într-o singură unealtă și cred că este, de fapt, un must, să spunem așa, pentru orice manager care își dorește să își conducă personalizat echipa. Și acum, revenind la întrebarea ta, cum contribuie această analiză comportamentală la creșterea eficienței și performanței în organizație? Evident, prima este comunicarea, prima zonă în care se vede și se cunoaște această contribuție. De ce? Pentru că o astfel de unealtă dă managerului posibilitatea să își personalizeze stilul de a conduce și de a comunica cu oamenii. Și spun asta pentru că oamenii sunt diferiți, așa cum știm cu toții, și este important ca managerul să identifice limba pe care o vorbește fiecare dintre oamenii lui. Și aici îmi place foarte mult un exemplu pe care îl dau de obicei. Știi acele avioane care pleacă în curse foarte lungi și nu au posibilitatea să alimenteze, să facă escală pentru a alimenta. Și atunci ele necesită să fie alimentate cumva în zbor. Prin urmare, acel avion cu rezervorul de cherosen vine de unde vrea el, zboară pe ce înălțime vrea el, vine când vrea el, probabil. Doar că odată ce ajunge lângă avionul care necesită a fi alimentat, aici este nevoie să-și calibreze niște parametri. Să zboare la același nivel, cu aceeași viteză, la aceeași altitudine, să fie perfect calibrat pe parametrii celui căruia îi dă combustibil sau îi dă informație sau îi dă valoare. Și iată cum managerul poate să-și îmbunătățească comunicarea în echipă. O a doua modalitate ar fi îmbunătățirea colaborării în echipă, pentru că
managerul, odată cunoscând aceste tipare comportamentale, are posibilitatea să delege niște sarcini în funcție de abilitățile fiecăruia și are posibilitatea să îi pună, știu și eu, pe oameni pe proiecte în funcție de modul în care ei relaționează între ei și se motivează unul pe celălalt. Și iată, duce puțin la creșterea performanței aici printr-o bună colaborare, ținând cont de aceste stiluri comportamentale. O a treia zonă în care, iată, își pune amprenta analiza comportamentală este reducerea conflictelor. Știm că oamenii se tem pentru că nu se cunosc și nu se cunosc pentru că nu comunică. Și iată că alături de toate calitățile pe care fiecare om le are, există undeva în spate și niște frici pentru fiecare stil comportamental. Iar managerul reușește, prin această analiză comportamentală, să le identifice și să țină cont de ele, astfel încât orice nemulțumire să poată fi asociată cu adevărata frică din spate, așa încât să detensioneze toate lucrurile și să nu se ajungă la conflict. O altă zonă în care își pune amprenta este time managementul sau chiar productivitatea. Pentru că, cunoscând acele calități la care fiecare om excelează, știi foarte bine să aloci anumite sarcini. Adică, evident că te vei duce să soliciți efectuarea unor rapoarte unui temperament de tip conștiincios și poate că unui extrovertit înclinat către oameni îi vei cere să meargă pe teren și să stea de vorbă cu clienții, pentru că asta va face cel mai bine. Și atunci va crește cu siguranță și rezultatul și timpul, poate, în care rezolvă acea situație. Și aș mai da exemplu chiar de o zonă în care își pune amprenta analiza comportamentală, ar fi aceea de creștere și dezvoltare a oamenilor în interiorul companiei. Pentru că o analiză comportamentală te ajută să înțelegi foarte bine la ce este omul cel mai bun și să poți creiona, de fapt, niște planuri de dezvoltare de carieră, poate chiar în interior, lucrând cu ei atât pe punctele forte și poate cât și pe aceste zone de dezvoltat. Și acum, aici este o dezbatere destul de intensă, odată ce îți cunoști punctele forte și îți cunoști și slăbiciunile, să le spunem așa, sau zonele pe care vrei să le dezvolți. Participanții la cursurile noastre mă întreabă tot timpul asupra căror puncte urmează să lucrez eu mai departe, adică ce trebuie să fac. Și majoritatea oamenilor spun că acolo unde stau mai slab ar trebui să-și îmbunătățească. Da? Sau unde sunt mai puternic. Sau că sunt mai puternice. Și atunci vin specialiștii și spun așa: dacă tu ai o abilitate la care ești bun în mod nativ, pe care, să zic că între 1 și pe o scară de la 1 la 10 o punctezi cu 8 și mai ai o abilitate care ți este cerută la job de altfel, dar care se află undeva pe la 4-5, la care vei lucra. Și majoritatea spun, păi la cea de 4-5, pentru că mi se cere și acolo sunt cel mai slab. Iar specialistul spune, ok, dacă tu vei lucra la ce e mai slab, la ce nu ești talentat în mod nativ, de fapt, vei reuși, evident, o îmbunătățire de la 4 la 5, de la 5 la 6, de la 6 la 7. Dar nu vei fi niciodată cel mai bun, nu vei fi niciodată de 10 ca acela care are acea abilitate în mod nativ. Și atunci există și riscul, concentrându-te pe zona ta de dezvoltare, există riscul să pierzi din vedere acea calitate nativă, pe care, de fapt, dacă ai staționa puțin și ai lucra mai atent, de la 8 poate ai duce la 9 și atunci ai duce chiar la 10. Și întrebarea este la ce vrei tu să fii cel mai bun. Atunci când se vorbește despre acea abilitate, să se spună numele tău. Și atunci, iată cum apare aici o nouă perspectivă de a lucra chiar la punctele forte. În concluzie, analiza comportamentală, până la urmă, vine și simplifică
complexitatea managementului și în același timp crește eficiența și performanța într-o organizație, ducând la un succes chiar pe termen lung. Și să presupunem că vreau să implementez DISC. Care ar fi pașii? Care ar fi pașii? Exact. Este important să dezvoltăm totuși o strategie și niște etape foarte precise. De ce? Pentru că oamenii vin la cursuri, asimilează foarte multe informații și riscul este ca ei să ia acea informație și să o arunce pe raftul de sus undeva într-un birou, într-o bibliotecă și va rămâne acolo până când cumva va dispărea de pe radarul managerilor. Și atunci este foarte importantă această asistență din partea noastră ca și companie de training în implementarea acestui model de analiză comportamentală. Iar primul lucru de care vrem să ne asigurăm este ca organizația în sine să conștientizeze cu claritate toate beneficiile pe care le are implementarea acestei analize și mai mult decât atât să ofere un angajament ferm că ei vor acorda tot suportul pentru implementare, pentru că până la urmă implementarea începe de sus. Asta înseamnă că toți oamenii din primele funcții, da, de conducere sunt primii care vor implementa începând cu ei această analiză comportamentală. După ce ne asigurăm că avem acest suport din partea organizației, vrem să facem o diagnoză, vrem să facem o scanare care să ne ofere un tablou general despre aici și acum. Cum stăm noi în acest moment în organizație? Cum arată tabloul comportamental al oamenilor în abordarea sarcinilor, în relaționarea unul cu celălalt? Motiv pentru care este important să facă o evaluare individuală, așa încât noi să construim această bază de date atât individual cât și interdepartamental și interrelațional, interpersonal. După care, bineînțeles, știm cum stăm aici și acum, vrem să aflăm unde mergem. Și atunci stabilim niște obiective foarte precise de performanță, adică cum, după ce ne dăm noi seama că după ce am implementat această evaluare în cadrul organizației, am avut și succes. Și iată, stabilim anumiți indicatori. De exemplu, poate să fie creșterea calității muncii, poate să fie scăderea timpului de predare a proiectelor, cu toate că volumul de muncă a crescut. Poate să fie scăderea fluxului de personal și menținerea oamenilor în organizație. Poate să fie, știu și eu, reducerea timpului de răspundere la reclamații. Pot să fie în funcție de provocările pe care le are fiecare organizație. După ce stabilim și aceste criterii de performanță, începem implementarea efectivă. Iar implementarea efectivă, odată ce avem tot acest tablou general, merge cumva pe workshop-uri și personalizare de training în funcție de provocările pe care organizația le are. Adică dacă organizația vrea să-și îmbunătățească menținerea oamenilor, să reducă acest flux de personal, noi mergem cu varianta de analiză comportamentală, cum să o aplici în procesul de recrutare. Adică cum să potrivești calitățile omului, candidatului respectiv, atât cu cerințele postului pentru care concurează, cât și cu, poate, ceilalți membri ai echipei în care urmează să se integreze mai departe. Dacă vorbim despre creșterea performanței ca și provocare, evident, acolo începem și discutăm pe comunicarea la 360 de grade sau pe modul în care oferim feedback. Da? Dacă vorbim despre o provocare precum rezolvarea de conflicte, da? Și acolo integrăm această analiză comportamentală în tot feedback-ul pe care îl dăm sau, știu și eu, dacă vrem să creștem oameni în organizație, de asemenea vom ține cont la creionarea unui plan de dezvoltare de carieră, pur și simplu după această analiză comportamentală. După ce implementăm pur și simplu, vine momentul, după o perioadă determinată de timp, poate de 3 luni să zicem, vine momentul să faci o evaluare a progresului.
Exact asta vreau să întreb. Un exemplu scurt de succes în organizație. Un exemplu scurt de succes în organizație este simplu de dat. Eu aș vrea să te întorc puțin aici și să fiu puțin mai realistă, pentru că aș vrea să vin cu o experiență invers, de eșec. O experiență în care poți să vezi ce se întâmplă atunci când nu cunoști analiză comportamentală și când nu aplici analiză comportamentală. Pentru că succesul este ușor de măsurat, însă cu toții trecem prin diverse situații neplăcute. Și aș vrea să-ți dau acest exemplu din viața mea de manager. În urmă cu 10 ani aproximativ, eram manager într-o companie, conduceam o echipă de oameni care erau distribuiți pe departamente. Și într-unul din departamente, iată, se afla ea, o fată, foarte bună pe ceea ce făcea, știa foarte bine sarcinile de serviciu, își cunoștea instrumentele de lucru. Având în vedere că lucra direct cu clientul, era chiar agreabilă, amabilă, concentrată pe soluții. În concluzie, era persoana potrivită la locul potrivit. Doar că eu, ca manager, care nu cunoșteam analiză comportamentală, am decis că este timpul pentru o schimbare și am decis să o pun pe lista celor care merită să fie crescuți în organizație. Așa că am chemat-o la mine și am transmis, atenție, am transmis că eu am decis pentru ea o schimbare dintr-un departament în celălalt, urmând ca ea să-și cultive abilități suplimentare și să completeze cu succes până la urmă lista celor care urmează să fie promovați în organizație într-un viitor apropiat. Acum, aici intervine necunoștința despre analiza comportamentală. Eu nu știam pe atunci că fiecare stil comportamental are niște frici și nu am ținut cont nici de nevoile ei, nici de aspirațiile ei. Eu m-am raportat la aspirațiile mele. Și când i-am prezentat planul, care era de altfel atractiv, fata mi-a răspuns da. Nu mi-a spus wow, da. Mi-a spus da. Și atât. Și nu am realizat că ea avea în primul rând o frică de a pierde siguranța locului de muncă și de asemenea avea o frică de conflict. Din aceste frici, ea nu a îndrăznit să-mi spună nu la ceea ce eu i-am propus și mai mult decât atât a plecat în noul departament cu întrebarea în minte: ce fac eu dacă nu mă voi descurca și nu mă voi ridica la nivelul așteptărilor pe care Alina le are de la mine? Și pentru că eu n-am știut să citesc aceste semne, nu este de mirare că 3 luni mai târziu fata a venit și a depus demisia. Și eu am pierdut un om bun și valoros din echipă. Și vezi, dacă în urmă cu 18 ani, când eu deveneam manager, sau, în fine, eram numită manager, pentru că între a fi numit manager și a deveni cu adevărat manager știm că este un decalaj, pentru unii mai mic, pentru unii mai mare. Atunci eu am învățat că managementul înseamnă să îndeplinești obiective aici și acum, chiar cu riscul ca oamenii să devină simple unelte. Și pe atunci eu nu știam că oamenii au personalități proprii, au nevoi proprii, au aspirații proprii și au talente proprii. Și acum, de-abia, în prezent, am înțeles cât este de importantă această analiză comportamentală. Și vreau aici, de atunci, am analizat foarte mult acest eșec, mie îmi place să verific ce am făcut greșit și ce am făcut diferit. Și de acum încolo, sau de la un moment dat încoace, îmi place să adresez următoarea întrebare tuturor managerilor. Îți place să joci șah sau table? Pentru că la table toate piesele sunt identice. Și în timp ce la șah fiecare piesă are personalitatea ei, mai mult decât atât, dacă muți pe tabla de joc pionul cu suficientă inteligență și ajungi cu el la capăt de linie, acel pion poate fi transformat într-o piesă de rang superior. Și este o metaforă care
iată, arată acest proces transformațional de creștere și de evoluție a oamenilor. Și pentru a ne asigura de această creștere și evoluție a oamenilor, managerul este foarte important să-și îndeplinească cu succes acest rol de mentor. Și te rog să-mi dai voie totuși să-ți mai spun doar așa cât este de simplu să devii mentor în 3 pași și cu asta am să închei, pentru că găsesc câteva lucruri relevante. Ca să fii mentor, în primul rând, este importantă etapa de observație. Să stai, să te uiți la oameni și să observi modul în care ei își abordează sarcinile, modul în care ei își rezolvă conflictele, modul în care ei relaționează între ei și cu ajutorul acestui set de unelte multifuncționale DISC reușești să îi înțelegi mai bine tiparul comportamental. Al doilea pas este să-l evaluezi și să-i dai feedback. Și am observat că sunt foarte mulți manageri pentru care a da feedback este o provocare. De ce este o provocare? Pentru că mulți manageri ajung să dea feedback atunci când oamenii greșesc și simt nevoia să spună ce trebuie să schimbe omul respectiv. Și noi la Dynamic Learning venim cu o metodă testată și de succes de a oferi feedback chiar pe situațiile când oamenii greșesc, așa încât oamenii să nu se simtă nici criticați și nici ofensați. Mai mult decât atât, am citit un studiu foarte interesant, fascinant de altfel. Cercetările psihologiei pozitive arată în general că succesul nostru este mai mare atunci când ne concentrăm pe punctele forte, dar studiul era făcut pe un grup de elevi unde profesorii căutau să crească notele la anumite discipline. Și atunci acest grup de elevi a fost împărțit în 3 grupuri mai mici. Pentru primul grup au decis să meargă cu feedback către ei doar pentru ceea ce fac bine și pot să ducă la nivel de excelență. Pentru al doilea grup au hotărât să le spună doar ce nu fac bine. Și la al treilea grup au hotărât să nu le spună deloc și să-i lase să își testeze singuri, să-și evalueze din nou și din nou, poate în speranța că își vor da seama la un moment dat ce greșesc. Rezultatul care crezi că a fost? Primul grup care a primit feedback pe punctele forte și-a îmbunătățit notele de 2 ori mai mult decât al doilea grup, unde s-a focusat pe ceea ce greșesc oamenii, iar la al treilea grup nu s-a văzut absolut nicio schimbare. Și al treilea lucru pe care pot să-l facă managerii este să acorde acest suport și să se implice în formarea și creșterea oamenilor. Așa că, în concluzie, noi, la Dynamic Learning, oferim această analiză comportamentală DISC tuturor managerilor care vor să își personalizeze stilul de conducere, de comunicare, de creșterea oamenilor pentru a duce echipa către eficiență maximă și, în primul rând, să înțeleagă comportamentele tuturor oamenilor, dar și pe al lor, pentru că se spune că nu poți cunoaște oamenii fără să te cunoști pe tine și nu poți conduce oamenii fără să te conduci pe tine. Mersi mult, Alina!